Bună dimineața, prieteni. Prieteni, sunt și eu aici pe leagăn. Sunt pe leagăn, mă dau și eu să mă recreiesc. Dar veniți aici până la Cătă și Cătă nu e acasă. S-a dus cu, are un băiat de să duce la zarzavaturi cu el. S-a dus prin sat să vândă zarzavaturi. Nu-l rabdă inima, prieteni, așa cum este el, să duce săracul. Să ține pe trântorii ăștia. Da. S-a dus cu zarzavat. Înțelegeți, prieteni? Și... Înțeleg și am venit să văd dacă e aici și nu e aici. Să le supraîmbedie, să văd ce mai fac, ce mai... Înțelegi? Și... O să mă duc acasă, la urmă. Da, am stat acasă până acolo la 12. La 12 a venit Leonardo de la școală. Trebuie să vină și Ale la 2. Și am văzut, mi-a părut rău de ursul, când am văzut, a făcut o filmare aseară și a cerut iertare. S-a supărat și el, cine i-a l-a sunat și i-a spus cineva ce i-a spus în telefon, nu știu, nu m-am interesat. Ce a spus și s-a supărat și pe urmă a cerut iertare de la familie, dar nu știu ce a fi vorbit și ce a făcut. Nu știu, prieten, și am văzut să mi-a părut rău de el. Da. Nu știu cine îl supără pe urs așa. Nu știu, prieten, cine îl supără, că e destul de năcăjit, e destul de... că i s-a spart familia. Înțelegi, avea o familie minunată. Cine i-a spart familia, Dumnezeu are grijă să le ajută la cine i-a spart familia. Să le ajută Dumnezeu, că nu le brastăm. Cine i-a făcut distrugere așa? Și cine îl mai supără, Dumnezeu știe. Da, îl lasă fie fericit, să se simtă bine, că a tras năcazul, i-a tras pușcărie. Îl lasă fie fericit. Eu fac ce zice ursul de-acu înainte. Eu să fiu cu ursul de-acu înainte. Să stau cu ursul de-acu înainte, că de-aia l-am crescut, de-aia m-au grijă de el și eu și patronul, și o să stau cu el, să mă aliez cu ursul. Fac o familie cu ursul. Da. Și o să fiu cu ursul. Avem și casa acasă, mai ne luăm chirie și undeva într-un oraș, mai departe. Avem și acasă când tragem, când avem nevoie. Am casă, am tot. O să-mi vărui casa, să-mi aranjez beci, să-mi pun toate în beci. Și pe urmă o să-mi iau o chirie undeva, într-un oraș, cu ursul și cu persoana care o iubește el. Înțelegeți? Și mai venim și acasă, mai stăm și acolo. Și mă aliez cu ursul, ce să fac, că n-am cu cine să mă aliez cu altcineva. Că tot a zis, toți că eu nu sunt bună. Asta este, toți banii mei, lasă-mă, toți banii mei, toată pensia mea, tot ce fac eu, am în familia lui ursul de acum înainte. Da, că și așa eu l-am crescut pe ursul și... Am avut grijă, când am avut bani, când am avut de toate. Acum fiecare care bani pe oitup, zice și ei care bani și are grijă. Dar banii mei, am crescut și copiii și pe ursul. Galbenii mei, banii mei, prieteni. Care știe Dumnezeu că eu am crescut pe banii mei și pe al bărbatul meu. Și Alina au grijă și de copii și de ursul. Ne-a ajutat și Alin. Prieteni, nu putem să zicem că nu ne-a ajutat Alin. Ne-a ajutat și Alin foarte mult și țin la Alin ca de ochii din cap meu. La Alin și la ursul țin ca la ochii din cap. Înțelegeți? Și pentru copii și pentru Leo, pentru ei trăiesc. Mă aliez cu copiii mei, vedem unde ne adunăm, să stăm cu copiii mei, să stăm cu copii, să stăm cu familia mea adunată grămadă. Unde o zice copiii mei toți, acolo stăm cu ei. Înțelegeți, prieteni? Unde să o tărăsc copiii? Să stau, să stăm toți, să fim uniți.
o să stau cu familia mea. Înțelegeți? Și nururile ăștia care s-au dus să stau unde vrea, să facă ce vrea. Pe mine nu mai mă interesează de niciuna, că m-a bârfit toate pe mine, care eu am fost cea mai bună cu toate, am ținut la toate să le fac familie. Și ei, dacă răspindi familia, nu o să le mai țin să fie familie. Nu fac eu familie cu copiii mei, cu nepoții mei. Și ei nu mă interesează de ei, că eu am fost o femeie nenorocită, că am ținut cu familia să aibă familie. Și ei, dacă a bătut joc de familiile lor, a dat cu piciorul în bărbații lor, așa era bărbați, bărbați se duce și vine, face o prostie, vine tot acasă. Dacă ei a dat cu piciorul în bărbații lor, eu nu mai gata, m-am hotărât să mă unesc cu copiii mei și fac ce zice copiii mei. Și nu mai țin cu niciuna, că niciuna m-a bârfit toate, că patroana, că patroana, ce le-a făcut patroana? Patroana le-a ținut cât au bani, cât au galben și bani. Înțelegi? Și acum că nu mai am să le dau, nu mai sunt bună. Și m-a bârfit toți. Eu nu le judecam, nu făceam. Să culca când vrea, să plimba cu mașinile când vrea, să ducea în oraș când vrea. Nu le țineam discurs să nu se ducă. În oraș să plimbă. Scutea mașina fieșcare și să ducea în oraș când vrea. Și eu nu eram o soacră să le zic, nu vă duceți, nu faceți, să le judec. Prieteni, numai Dumnezeu știe că nu le-am judecat, că le-am învățat să fie familie de casă, să nu fac prostie, asta le-am învățat. Dar n-am avut pe cine să învăț. N-am avut. Care am învățat pe altele familii la țigani, a băgat femeile în cap și au casă strânsă grămădită până astăzi. Și au familie. Și ai mei n-a băgat pe urete, le-am spus pe urete, a ieșit pe elant. Gata, mi-am ridicat mâinile de pe ei, să vadă ei unde sunt eu, că mă adun cu copiii mei și unde sunt ele. Am să văd ce ajung ele toate. Am întrei nurori, să văd ce ajung ele toate. Am întrei, să nu mor până să văd ce ajung ele. Care nu mă ascultare de mine. Da, înțelegeți, prieteni? Să nu se supără nimeni, că vorbesc fără supărare, fără nimica. Da. N-a făcut și ei o greșeală, să zici să fac o greșeală, s-o ierți. Dacă a făcut singur o greșeală cu cineva, gata să le ierți. A făcut prea multe și eu nu le-am băjucurit, eu nu le-am spus față de lume tot. Înțelegi? Tot ce a făcut ei în viața lor. Mi-am văzut de treabă, că am zis că sunt femeie bătrână să-mi văd de treabă. Că am zis să fie casa lor, să n-audă bărbaților, să fie casa adunat. Dar n-ai cu cine. Cu ele nu mai faci casă masă. Numai cu alți nurori, cu alte femei, faci casă-masă. Cu ăștia ale mele nu mai faci casă-masă. N-ai cu cine, am încercat. Dacă am încercat toate felurile și n-am putut. Așa a vrut să fie așa ursitoarea. Înțelegi? Așa a fost ursitoarea, a făcut-o ei cu mâna lor. Nu mai mă interesează de acum înainte să nu mai aude niciuna. De copiii mei sau de nepoții mei și atât. Înțelegeți, prieteni? O să mă duc cu copiii mei în lume, mă duc și în oraș, mă duc, vin și acasă, că avem unde trage. Îmi pun casa la pont, când vin, să am unde trage. Înțelegeți? Și mă duc în oraș și stau și mă distrez și beau și mănânc, că îmi zice tot ce fac, de ce fac la tuș, de ce fac la bucătarul. Bucătarul cu tunița mă ține ca pe mama lor. Și îmi pregătește și mă ajută la mâncare, la toate astea. Înțelegi? Și râde gura lui Cutunița. Râde gura lui Cutunița. Ați văzut Cutunița? Că râde gura ei. Ale mele nu era așa ceva. Ale mele era santive. Nuror santie. Știți ce înseamnă aia? Santiv? Răspinditoare. Răspinditoare, prieteni. Eu sunt o femeie de vorbesc cu toată lumea. Și cu... care vorbește urât și care vorbește frumos. Eu suport toată lumea și vorbesc cu ei, mă preciez să văd care vorbește frumos, care vorbește urât. Eu le preciez, înțelegi? Nici la scandal nu mă băgam când s-a certat Olga cu ea, dar mă scoaseră din sărite ca sunară la poliție, când era copilul meu cu oamenii, cu țiganii la masă, care n-am stat și eu liniștit, am beut și eu și m-a bârfit și mă făcură că m-am îmbătat. N-aveam de la Dumnezeu să mă îmbăt cât năcaz am tras pe la spitale. Și a stat și a mâncat și a beut și a dormit în patul lor.
și m-am dormit inuit în mașină, la spitale, și am pătimit. Trebuia să-mi facă ele așa ceva, când beam și eu și mâncam în casa mea, în curtea mea. Că curtea mea e casa mea, e care am muncit-o. Nu mi-a pus unul a cărămit de la casa aia. Nu mi-a dus una, n-am o farfurie, o cratiță să-mi cumpără cineva, să am de la ele. Cereale lui Mădălina le-am dat toate, și mobilile, și crătițele, și tot. Mai am și ale lui Lumina, o să le dau toate și ale lui Lumina într-o zi, când o am face judecat. Și rămâne lucrurile mele ce am eu în casa mea, ce am făcut cu copilul meu, cu bărbatul meu. Nu mai îmi trebuie de la nimeni nimic. Înțelegeți, prieteni? Și asta vreau să spun. Tot ce e acolo în casă e al meu. Și al bărbatul meu, și al copilului Leo și tot. Pentru nepot, pentru Alin și pentru Ursul și pentru ăștia. Și ce m-a adunat de acum înainte, tot pentru nepoți. Înțelegeți? Și numai să mai dă una mare, că mi-a făcut ceva, că mi-a făcut... Mi-a cumpărat ei ceva în casă? Să spună pe grob dacă mi-a cumpărat cineva ceva în casă. Să arată în casă dacă e ceva luat de cumpărat. Înțelegi? Prieteni, lasă să mă brifească, că noi nu am învățat de a minima largă. Înțelegeți, prieteni? De rabd, că asta e bună la Dumnezeu, să rabzi orice. Și să vorbească de mine, să arătară gunoaiele, arătară bârfele, arătară tot. Păi era după mâncare, după beutură, după atâta lume, când era să fac noaptea, curățenie. Eu toată viața mea, când am fost tânăr, am muncit eu cu mâinile mele și când am îmbătrânit și am fost mare patroană, mi-am pus servitoare. Și acum o să-mi găsesc o servitoare să-mi facă să n-am nevoie de nimeni, să-mi spală mie vasele și parfuriile. Îmi găsesc o servitoare, o plătesc din pensia mea, din banii mei și o să-mi facă să vă arăt ce-mi fac eu cu servitoarea. Toate să mi le pun la punct cu o servitoare, că în rest n-ai cu cine. Înțelegi? Și tot să fim sănătoase, să nu fiu picată. Când ai pica, atunci nu poți să mai dirijești și nu poți să mai faci nimica. Asta e. Trebuie să mă ascultă și Alin și Ursul și Leo de mine. Dacă nu ascultă nici ăștia de mine, mă aliez cu cine ține la mine. Cine ține la mine, cu ăla mă aliez. Prieteni. Înțelegeți? Și asta este, prieteni. Și mai târziu o să mai vă arătăm alte canale, că am venit aici la cătă. Mai mă supără și femeia asta, aceasta de aici, nu-i mai dau nume, că nu mă ascultă. Toate care le învăț, nu mă ascultă niciuna. Sănătate, prieteni, și să vă dea Dumnezeu fericire care ne urmăriți pe canalele noastre și să ne urmăriți mai târziu. Hai.